Vom începe cu subiectul 1, care are 6 exerciții. Și să citim exercițiul 1. Arătați că toată expresia este egală cu 1. Ok, și să scriem 1 minus 0,2 împărțit la 2 plus 0,3 ori 2 și să punem pe egal semnul întrebării ca să demonstrăm că sunt egale sau să mergem doar cu partea stângă de egal și să ajungem la 1 și cred că așa o să facem, deci rămâne asta și nu mai egalăm și cu 1 și o să scriem 1 minus 0,2 este 0,8 împărțit la 2, prima paranteză după aia împărțirea și înmulțirea asta de aici care este 3 ori 2 și 2 ori 0, 2 ori 0, 0 și 3 ori 2, 6, 0,8 împărțit la 2 este 0,4 plus 0,6 este 1 și o să scriem QED. După aceea, la exercițiu 2, se consideră funcția f și funcția g, unde m este număr real, determinați numărul m, pentru care f de 2 egal cu g de 2. Ok, o să scriu f definită pe r cu valori în r, unde f de x egal cu x la a doua minus 3x plus 2 și îl scriu și pe g, mulțimea pe care este definită, g de x este egal cu x plus m și să îl aflăm pe m, deci m egal cu cât, astfel încât f de 2 egal cu g de 2. Ok, păi să scriem asta, f de 2 egal cu g de 2, scriem cât este f de 2, f de 2 este egal cu, în locul lui x punem peste tot 2, deci 2 la a doua minus 3 ori 2 plus 2, iar g de 2 în locul lui x punem 2, deci 2 plus m. Dar noi în același timp știm că f de 2 este egal cu g de 2, deci din astea rezultă că putem egala ăsta cu ăsta. Deci rezultă că 2 la a doua minus 3 ori 2 plus 2 este egal cu 2 plus m. 2 o se duce cu 2 pentru că au același semn și sunt pe părți diferite de egal. Și mai departe calculăm. 2 la a doua 4 minus 3 ori 2 6 egal cu m, de unde rezultă că m este egal cu minus 2. Și am aflat și răspunsul la exercițiu 2. De obicei subiectul 1 este, adică nu de obicei, tot timpul subiectul 1 este din materia 9-10 și aici nu ar trebui să vă pună probleme, numai dacă, nu știu, probabil la funcții, la sinus, cosinus, vreau să zic, la funcții trigonometrice, aici e singurul loc unde ar putea fi probleme. Bun, și să trecem acum la exercițiul 3, o să șterg tot ce e aici. Iar la exercițiu 3 ne zice să rezolvăm înmulțimea numerelor reale ecuația. Deci 3 și ecuația e 7 la x plus 3 egal cu 49 la x. Pe 49 îl putem scrie 7 la a doua și o să fie 7x plus 3 egal cu 7 la a doua și ori x, pentru că se înmulțește cu x-ul dacă e putere după aceea. Pentru că avem aceeași bază, o să scriem funcție injectivă, pentru că funcția ridicare la putere este o funcție injectivă. Deci putem egala numerele de sus și o să avem x plus 3 egal cu 2 ori x și de aici este o ecuație simplă. Mutăm pe x pe partea cealaltă și o să avem 3 egal cu, deci ăsta pe partea asta altă cu minus 2x minus x, adică x. De unde rezultă că x egal cu 3 și putem să facem și înlocuirile. 7 la 3 plus 3, adică 7 la a 6-a egal cu 7 la 2 ori 3, adică 7 la 6. Sau putem să înlocuim fix în prima ecuație, că de acolo ne dăm seama mult mai bine. Nu, bun, aici nu aveam condiții de existență, dacă erau logaritmi sau ceva fracție, trebuiau și condiții de existență, dar aici nu este nevoie. Exercițiul 4 este din capitolul matematici financiare. După o ieftinire cu 30%, un produs costă 210 lei, determinați prețul produsului înainte de ieftinire.
O să notăm cu X prețul produsului, prețul inițial al produsului, adică înainte de ieftinire, prețul inițial al produsului. Ok, și ne zice după o ieftinire cu 30%, deci X minus 30% ori X, produsul costă 210 lei, determinați prețul produsului înainte de ieftinire, adică să determin pe X. X egal cu cât? Și este o problemă foarte ușoară, simplificăm zerourile, amplificăm X-ul cu 10 și o să avem 10X supra 10 minus 3X, putem să-l ducem pe X sus la fracție, supra 10 egal cu 210, înmulțim cu 10 ca să scăpăm de fracție și o să avem că 10X minus 3X, pardon, 10X minus 3X egal cu 2100, și deci 7X egal cu 2100, împărțim la 7 și X o să fie egal cu 300. Și ăsta este răspunsul final la exercițiul 4. Subiectul în același timp merge și foarte repede, dacă știm ce avem de făcut, dar pentru profilul tehnologic este foarte accesibil și se poate lua o notă foarte mare la proba de matematică. Ok, deci asta a fost exercițiul 4, să trecem la 5. În reperul cartezian X, O, Y se consideră punctele și o să le scriem A de 0 și 5 și B de 2 și minus 1. Arătați că triunghiul OMB este dreptunghic în O, deci arăt că triunghiul OMB dreptunghic în O, iar M este mijlocul segmentului AB. Ok, O-ul trebuie să știm că este de coordonate 0, 0. Acum trebuie să aflăm M-ul, ce coordonate are M-ul. Și o să scriem că M, pentru că este mijlocul segmentului AB, mijlocul segmentului AB, rezultă că M este de coordonate XA plus XB supra 2 și YA plus YB supra 2. Și acum înlocuim, deci M va fi de coordonate 0 plus 2 pe 2, deci 2 pe 2, 5 minus 1, 4 pe 2, adică M de coordonate 1 și 2. No, bun, și acum să vedem dacă triunghiul OMB este dreptunghic în O. Eu aș determina acest lucru prin faptul că dreptele OM și OMB sunt perpendiculare și aș face cu ecuație dreptei cu panta dreptei și aș determina așa, dar poate este mai greu, așa că vom lua fiecare dreaptă din triunghiul OMB, o vom calcula și vedem dacă aceste drepte verifică teorema lui Pitagora. Așa că hai să calculăm OM-ul, OB-ul și MB-ul cu formula, hai să o scriu cu roșu, așa, cu formula asta, AB are lungimea egală cu XB minus XA la a doua plus YB minus YA la a doua. Și asta este una dintre formulele foarte importante pentru geometria analitică. Și cu formula asta vom calcula aceste trei drepte și o să avem XM minus XO la a doua plus YM minus YO la a doua și o să fie egal cu, pentru că X0 și Y0, 0, puteți scrie XM direct la a doua, XM 1 și la a doua și plus YM, YM 2 și minus 0 tot 2, deci 2 la a doua și o să fie 1 la a doua 1 și 2 la a doua 4, deci OM-ul va fi radical din 5, deci OM o să fie radical din 5, după care OB-ul
o să fie xb minus xo la a doua plus yb minus yo la a doua, xo și yo 0, înseamnă că pot scrie xb la a doua, adică 2 la a doua, plus yb minus 1 plus minus 1 la a doua. Și ce o să am? 2 la 2 e 4, minus 1 la a doua, când minusul la putere pară se dispare, deci o să fie plus 1 și dreapta OB este tot radical din 5. Bun. Și acum MB este XB minus XM, totul la a doua, plus YB minus YM, totul la a doua. Și înlocuim. XB este 2, 2 minus XM e 1, ok, și totul la a doua, plus YB minus 1, minus 1, minus 2, minus 2. Să avem grijă cum înlocuim, pentru că YM este 2 și o să avem minus 2, totul la a doua și o să fie egal, 2 minus 1 e 1, 1 la a doua este 1 și plus minus 1 minus 2 e minus 3, să scriem aici că e minus 3 și minus 3 la a doua, cum am mai zis, minusul dispare când e la o putere pară și o să avem 3 la a doua, adică 9. Deci MB o să fie radical din 10. Și acum verificăm cu reciproca teoremei lui Pitagora. Reciproca teoremei lui Pitagora. Și pentru că ne zicea să fie dreptunghic în O, înseamnă că ipotenuza este latura opusă unghiului O, adică MB. Deci asta o să fie ipotenuza. MB la a doua egal cu celelalte două laturi la a doua adunate. OM la a doua plus OB la a doua. Dacă verificăm asta, înseamnă că triunghiul este dreptunghic. O să avem radical din 10 la a doua egal cu radical din 5 la a doua plus radical din 5 la a doua. Astea sunt valorile pe care le-am obținut mai sus și radical din 10 la a doua e 10 egal cu radical din 5 la a doua 5 și plus 5, care este adevărat pentru că 5 plus 5 e 10, de unde rezultă că triunghiul OMB este dreptunghic în O, adică chiar ceea ce ne cerea nouă, QED. Și așa se rezolva exercițiul 5 de geometrie analitică. Pentru exercițiul 6 o să trească să știm tabelul trigonometric, pentru că ne zice să arătăm că radical din 3 ori sinus de 45 de grade plus 2 ori sinus de 30 de grade minus radical din 2 ori cosinus de 30 de grade este 1. Așa că scriem 6 radical din 3 sinus de 45 de grade plus 2 ori, aici tot timpul e ori, sinus de 30 de grade minus radical din 2 cosinus de 30 de grade este egal cu 1, deci e 30 dacă nu se înțelege. 30, ok, și o să avem radical din 3 ori. Sinus de 45 de grade este radical din 2 pe 2 plus 2 ori sinus de 30 de grade este 1 pe 2 minus radical din 2 ori cosinus de 30 de grade este radical din 3 pe 2. Care zice să arătăm că e egal cu 1, deci asta nu mai scriem că e egal cu 1, dar trebuie să scriem egal pentru că calculăm mai departe. Radical din 3 cu radical din 2 e radical din 6 supra 2, aici 2 cu 2 și se simplifică și o să avem plus 1, minus radical din 2 radical din 3 e radical din 6 pe 2. Astea două se simplifică pentru că una are semnul plus și una are minus și o să ne dea egal cu 1, adică chiar ceea ce ne cerea nouă. Deci QED. Și așa am rezolvat subiectul 1, foarte simplu și rapid. La subiectul al doilea, la exercițiu cu matrice, adică exercițiu 1, avem o matrice A de 2 pe 2, care depinde de X, iar X este număr real, iar la subpunctul A ne zice să arătăm că determinant de, deci 1A, determinant de A de 2, să arătăm că este egal cu 8. Deci semnul întrebării 8. O să scriem matricea, dar matricea de 2, adică înlocuim pe X cu 2. Și o să fie egal cu 2 plus 2 minus 2, 2, 2 minus 1. Și mai departe o să avem 4 minus 2, 2, iar 2 minus 1 este 1. Și acum să calculăm determinant de A de 2 este egal cu
4, minus 2, 2, 1, iar determinantul se află pe diagonală, 4 ori 1, minus 2 ori minus 2. Să scriem egal mai departe, 4 ori 1, minus 2 ori minus 2. Care să fie egal cu 4, se schimbă semnul plus pentru că minus ori minus este plus și 2 ori 2 este 4, adică 8. Și am ajuns exact la ceea ce trebuia să arătăm și o să scriem Q, E, D. Pentru subpunctul B, noi ce să determinăm numărul real x, deci x aparține de R, putem scrie A pentru care sau astfel încât A de 0 ori A de 0 egal cu A de x. Ok, și să aflăm x-ul. X-ul este egal cu cât? Ok, în primul rând o să calculăm, o să arătăm cine e A de 0. A de 0 este egal cu, în locul x punem pe 0, de 0 plus 2, adică 2, o să scriu direct, minus 2, 2, minus 1. Ok, și acum înmulțim A de 0 cu A de 0, să vedem ce ne dă. A de 0 ori A de 0 este egal cu, scriem matricile, 2, minus 1, 2, minus 2, 2, minus 1 și facem înmulțirea matricilor. Atunci când înmulțim două matrice de 2 pe 2, o să ne rezulte o matrice de 2 pe 2, A, B, C, D, o să scriu așa pentru că e mult mai simplu, unde A este egal cu prima linie de la prima matrice ori prima coloană de la a doua matrice. Deci 2 ori 2 plus minus 2 ori 2. 2 ori 2 plus minus 2 ori 2. Și o să fie egal cu 4 plus minus 4, adică egal cu 0, deci A o să fie 0. Și o să scriu și mai departe și o să scriu după aia matricea. După aia B este egal cu prima linie ori a doua coloană, 2 ori minus 2 plus minus 2 ori minus 1 și o să fie egal cu minus 4 plus 2, care o să fie egal cu minus 2. Ok, după aia C-ul, a doua linie ori prima coloană, 2 ori 2 plus minus 1 ori 2, 2 ori 2, 4 și minus 2 o să fie egal cu 2, iar D o să fie a doua linie ori a doua coloană, 2 ori, o să scriu așa acum dacă am pus paranteza, 2 ori minus 2 plus minus 1 ori minus 1, care e egal cu minus 4 plus 1, care o să fie egal cu minus 3. Și acum înlocuim aici 0, minus 2, 2, minus 3 și scriem din nou cine-i A de x. A de x o să fie egal cu x plus 2, x plus 2, aici e minus 2, mai departe 2 și x minus 1. 2 și x minus 1. Și ne zicea la exercițiu că A de 0 ori A de 0, A de 0 ori A de 0 egal cu A de x. Am aflat A de 0 ori A de 0 și A de x și înseamnă că din toate astea rezultă, sau hai să scriu din 1, 2 și 3, 1, 2 și 3, să scriu mai departe, din 1, 2 și 3 rezultă că matricea x plus 2 minus 2, 2, x minus 1 este egală cu matricea 0 minus 2, 0 minus 2, 2, minus 3, da, minus 3. Observăm că minus 2 și minus 2 sunt la fel, 2 și 2 la fel, înseamnă că trebuie să egalăm doar numerele de pe coloana principală, pe diagonala principală, pardon, și o să rezulte că x plus 2 egal cu 0 și x minus 1 egal cu minus 3. Deci rezultă că x egal minus 2 și dacă ne dă și aici x egal minus 2, înseamnă că x e minus 2. Și o să avem x egal cu minus 3 plus 1, adică minus 2, adevărat. Rezultă că pentru x egal minus 2, a de 0 ori a de 0 este egal cu a de minus 2. Și sub punctul C
zice să arătăm că dacă x și y sunt reale și distincte, deci x diferit de y și x, virgulă, y aparțin de R, astfel încât determinant de a de x o să fie egal cu determinant de a de y, atunci, deci rezultă că x plus y egal minus 1. Ok, hai să scriem cine e a de x. A de x o să fie egal cu matricea x plus 2 minus 2, 2, x minus 1. Și scriem și cine e a de y. Matricea de y este egală cu y plus 2 minus 2, 2, y minus 1. Și acum calculăm determinant de a de x. Determinant de a de x o să fie egal cu x plus 2 pe lângă x minus 1 minus 2 ori 2. Și același lucru o să fie și pentru a de y, dar că în locul x punem pe y. Determinant de a de y este egal cu y plus 2 pe lângă y minus 1 minus 2 ori 2. Ok. Acum o să le egalăm. Bun, sau să le egalăm. Da, le egalăm. Deci știm că determinant de a de x este egal cu determinant de a de y. Atunci, din astea 3 rezultă că x plus 2 pe lângă x minus 1, o să scriu plus 4, este egal cu y plus 2 pe lângă y minus 1 plus 4, plus 4 cu plus 4 se duc și o să am x la a doua plus, înmulțesc fiecare cu fiecare, astea două, astea două, astea două și astea două și la fel și aici, dar nu o să mai scriu, x la a doua plus, hai să scriu plus 2x minus x minus 2 egal cu același lucru, doar că de data aceasta cu y, y la a doua plus 2y minus y minus 2, minus 2 cu minus 2 se duc pentru că sunt același număr și de o parte și de alta de egal și o să am x la a doua plus x egal cu y la a doua plus y. Și acum ce să facem? Îl duc pe y la a doua pe partea cealaltă și pe x pe partea cealaltă sau le duc pe amândouă. Duc și pe y la a doua pe partea asta și pe x la a doua pe partea asta și o să am x la a doua minus y la a doua, scriu așa prima oară, plus x minus y. Deci y la a doua avea semnul plus pe partea dreaptă, când îl trec pe partea stângă vine cu minus și la fel și y-ul simplu. Tot să fie egal cu 0, pentru că pe partea dreaptă nu mai rămâne nimic. Și dau factor comun, de fapt aici pot să scriu x minus y pe lângă x plus y, formula de calcul prescurtat. Și aici plus x minus y egal cu 0. Acum dau factor comun pe x minus y și o să am x plus y plus 1, pentru că de aici rămâne 1 și o să fie egal cu 0, de unde, în primul caz, ne rezultă că x minus y egal cu 0 și dacă ducem pe y pe partea dreaptă o să avem x egal cu y, care nu convine, nu convine, nu e posibil de fapt, nu că nu convine, nu e posibil că nu ne zicea că, stai să scriem, dar x diferit de y, din astea două rezultă că nu se poate, nu se poate sau nu convine. Și al doilea caz ar fi că x plus y plus 1 egal cu 0, de unde rezultă că x plus y egal minus 1. Și cred că chiar asta trebuia să demonstrăm. Da, arătați că dacă sunt numere distincte și determinanții sunt egali, atunci x plus y egal minus 1. Și chiar asta am demonstrat. Deci Q, E, D. La exercițiul cu legea de compoziție ne zice că pe mulțimea numerelor reale se definește legea de compoziție x compus cu y egal cu 4xy minus 3x plus 2y minus 1, iar la A să arătăm că 1 compus cu 2
egal cu 8. Deci asta să arătăm, o să pun un semnul întrebării și o să scriu 1 compus cu 2 egal cu. În locul x o vom pune 1, deci în legea asta de compoziție, în locul x vom pune 1, iar în locul y vom pune 2 și așa o să aflăm rezultatul lui 1 compus cu 2 și o să avem 4 ori 1 ori 2 minus 3 ori 1 plus 2 ori 2 minus 1. Și o să fie 4 ori 1 ori 2 8 minus 3 plus 2 ori 2 4 minus 1. Și o să avem că 8 minus 3 5 plus 4 minus 1 3 și 5 plus 3 este 8, adică Q e D. B. Determinați numărul real x pentru care x compus cu minus 1 egal cu 4. Și o să scriem x compus cu minus 1 și scriem egal cu cât îi. În locul x vom pune normal x, se păstrează, și în locul lui y vom pune minus 1. Și o să avem 4 ori x ori minus 1 minus 3 ori x plus 2 ori minus 1 minus 1. Și ne zice că x compus cu minus 1 egal cu 4. Deci din astea două rezultă că numărul de sus o să fie egal cu 4. 4 ori x ori minus 1 minus 3x minus, hai să scriu 2, minus 1 egal cu 4 și noi trebuie să-l aflăm pe x real. Și vom scrie 4 ori x ori minus 1 e minus 4x, minus 3x, minus 2 cu minus 1 e minus 3 egal cu 4. De unde rezultă că minus 4x cu minus 3x e minus 7x egal cu, îl ducem pe 3 pe partea cealaltă cu semn schimbat și o să fie 3 plus 4 care e 7. Împărțim la minus 7 și o să rezulte că x egal cu 7 împărțit la minus 7 e minus 1. Și x aparține numerelor reale. Și ăsta a fost subpunctul B. La C zice că determinați numărul real A pentru care x compus cu A egal cu minus x pentru orice x real. Ok, la C scriem x compus cu A egal minus x și să scriem cine x compus cu A. Și o să fie, în locul y punem A, iar în locul x e la fel, rămâne x. 4x A minus 3x plus 2A minus 1. Deci din astea două o să rezulte că 4xa minus 3x plus 2a minus 1 egal cu minus x. Bun. Acum îl vom duce, deci noi trebuie să-l aflăm pe A. Determinați numărul real A. Deci înseamnă că pe A trebuie să-l las singur, scris în funcție de x. Și așa că ce să facem? Să-l duc pe minus x pe partea cealaltă. Și cred că așa e mai bine. Și o să fie 4xa. Dacă îl duc pe partea cealaltă, o să am minus 2x plus 2a minus 1 egal cu 0. Și acum să dau factor comun în primele două pe 2x și o să am 2x pe lângă 2a, pentru că 2 ori 2 4 și x ori x, deci 4x și minus 1 plus 2a minus 1 egal cu 0. Perfect. Acum dăm factor comun pe 2a minus 1 și o să fie, din prima ne rămâne 2x și din coace ne rămâne 1 egal cu 0. Să vedem ce să îl trimitem pe 2x plus 1 pe partea cealaltă cu împărțire. Și o să fie că 2a minus 1, deci asta împărțim la 2x plus 1 și am scăpat de toată paranteza. Și o să fie egal cu 0, deci a o să fie egal, adunăm cu 1, 2a egal cu 1, cu 1. Și împărțim la 2, de unde rezultă că a egal cu 1 pe 2. Și noi trebuia să aflăm a-ul. 1 pe 2 aparține de R. Și acum scriem că rezultă că x compus cu 1 pe 2 egal minus x pentru orice x aparține de R. Deci a egal cu 1 pe 2 era răspunsul. Să trecem la subiectul al treilea, la exercițiu 1 de analiză matematică de clasa 11 și avem o funcție f definită pe 0 și plus infinit cu valori în R, iar f de x este egal cu 2x minus 1 plus 8 pe x. La A ne spune să
arătăm că f derivat de x este egal cu chestia aia. O să scriem f derivat de x și cine este? E funcția, scriem funcția și o derivăm pe toată și pentru că e adunare putem deriva separat și o să avem 2x derivat minus 1 derivat, deci 2x minus 1, hai să derivăm pe toată asta, plus 8 pe x derivat. Am folosit regula adunării și din nou în prima paranteză același lucru, iar în a doua regula împărțirii și o să avem 2 plus și aici 8 derivat ori x minus 8 ori x derivat supra x la a doua și o să fie egal cu 2 plus 8 derivat e 0, deci o să avem 0 aici, aici 0 și o să avem minus 8 și x derivat e 1, deci minus 8 pe x la a doua. Ăsta amplificăm cu x la a doua și o să avem 2x la a doua, de fapt să nu scriu așa, să pun prima oară linia de fracție, 2x la a doua minus 8 supra x la a doua. Și văd că trebuie să ne uităm în același timp și aici ce ne cere și văd că pur și simplu mai trebuie să dăm factor comun pe 2 sus și obținem exact ceea ce voiau ei să obținem. Și o să avem 2 pe lângă x la a doua minus 4 supra x la a doua. Și Q pe D, pentru că fix asta trebuia să demonstrăm. La B trebuie să determinăm ecuația tangentei la graficul funcției f în punctul de abscisă x egal cu 2, situat pe graficul funcției f. No, bun, ecuația. Deci trebuie să scriem d egal cu. Și acum formula din clasa 10-a de la ecuația unei drepte. Și o să avem y minus y0 egal cu. În loc de panta dreptei putem folosi formula f derivat în x0. Pe lângă x minus x0. Și x0 este chiar 2. Și scriem x0 egal cu 2. Și trebuie să mai aflăm x-ul și y-ul nu trebuie să le aflăm pentru că ele ne ajută la ecuația dreptei. Deci ele rămân așa. Trebuie să aflăm noi y0 și f derivat de x0. Cine e y0? y0 e egal cu f de x0. Unde x0 e 2, deci o să fie egal cu f de 2. Și calculăm f de 2. 2 ori 2, înlocuim aici. 2 ori 2 minus 1 plus 8 pe 2, care egal 4 minus 1 plus 4. 4 plus 4 e 8 și 8 minus 1, 7. Ok, deci y0 este egal cu 7. y0, 7. Și acum f derivat în x0 e același lucru cu f derivat în 2 și folosim formula pe care am arătat-o la a. F derivat e 2 pe lângă x la 2 minus 4 supra x la 2. Deci în locul x punem pe 2 și o să avem 2 pe lângă 2 la 2 minus 4 pe lângă x la 2, adică 2 la 2. Și o să fie 2 pe lângă 4 minus 4 supra 4, 4 minus 4 e 0, deci 2 ori 0 supra 4 este 0. Ok, și am aflat tot ce nu știam. Și o să scriem că ecuația dreptei este egală cu y minus, în loc de y0 punem 7 și egal cu. Pentru că f derivat în x0 e 0, toată partea, tot membrul drept va fi egal cu 0. Deci egal cu 0 și îl ducem pe 7 pe partea cealaltă și o să fie ecuația dreptă este y egal cu 7. Și asta trebuia să arătăm la B. La C ne zice să demonstrăm că f de 1 minus x este mai mare egal decât f de 1 plus x pentru orice x aparține de 0, 1. De obicei, la acest punct, la C, în general se face cu tabel de semn, cu derivata întâi, să vezi dacă funcția e crescătoare sau descrescătoare. Ok, și chiar asta o să facem. Trebuie să calculăm rădăcina lui f derivat de x. Deci f derivat de x egal cu 0. Și o să facem 2 pe lângă x la a doua minus 4 supra x la a doua egal cu 0. Înmulțim cu x la a doua și o să ne dea 2 pe lângă x la a doua minus 4 egal cu 0. Împărțim la 2 și o să ne dea x la a doua minus 4 egal cu 0. După care adunăm 4 și o să ne dea că x la a doua egal cu 4 și aplicăm radicalul. Și o să avem că x, modul din x de fapt, egal cu 2.
Pentru că atunci când avem o necunoscută la pătrat și aplicăm radicalul, trebuie neapărat să punem modul. Deci de unde rezultă că x1 egal cu minus 2 și x2 egal cu 2. Ok, perfect. Dar vedem că funcția noastră e definită pe 0 plus infinit. Și minus 2 nu aparține la 0 plus infinit. Deci asta nu convine. 0 plus infinit. Deci singura rădăcină bună e x egal cu 2. Ok, și asta puteam să observăm și din subpunctul B când am calculat f derivat de 2, că ne-a dat 0. Ok, perfect. Și acum tabel de semn. Și o să avem 3 linii, x, f derivat de x și f de x. O să avem domeniul de definiție aici sus, 0 plus infinit, și rădăcina funcției f derivat de x. F derivat de x care este 0 și mai trebuie să punem aici la x și punctul pentru care funcția nu e bună, funcția f, pentru că x nu poate să fie 0, deci diferit de 0, de fapt oricum îl avem aici, nu are rost, putem pune aici o bară, că nu se poate. Ok, perfect. Și acum tabelul de variație, aici o să scriem f de 2, adică f de x-ul de sus, și trebuie să vedem pe ce intervale funcția f este crescătoare și pe ce interval este descrescătoare. Și o să alegem un număr de la 0 la 1 și o să facem pentru x aparține de la 0 la 1, eu o să aleg f de 1. Puteți alegeți orice număr între 0 și 1, dar f de 1 e cel mai simplu în cazul ăsta. Și nu f de 1, f derivat de 1 și o să înlocuim în derivată 2 ori 1 la 2 minus 4 supra 1 la 2, parcă. Da, 1 la 2. 1 la 2 și o să fie 2 ori 1 minus 4 e minus 3 și jos 1 la 2, 1 și asta e mai mic ca 0. Pentru că avem minus ori un număr cu plus și jos avem tot plus, deci rezultatul total e minus. Deci în tabel, acolo între 0 și 2 punem minus. Și asta înseamnă că funcția este descrescătoare. Iar acum o să alegem număr din intervalul 2 plus infinit și îl alegem pe f derivat de 3, să zicem, și o să fie 2 ori 3 la 2 minus 4 supra 3 la 2 și o să fie 2 ori 9 minus 4 e 5 supra 9 și asta e mai mare ca 0, că se vede 2 ori 5 e 10, 10 supra 9 e 1, ceva, deci mai mare ca 0, deci pe intervalul 0 plus infinit f derivat de x este mai mare ca 0, deci f de x este strict crescătoare. Și din tabelul de semn și din ce am scris mai jos, rezultă că f este strict descrescătoare, să mai scriem doar descrescătoare totuși, deși este strict descrescătoare pentru x aparține de la 0 la 2 și f este strict crescătoare pentru x aparține de la 2 la plus infinit. În 2 este și egală cu 0, deci nu mai putem scrie strict crescătoare sau descrescătoare. De aia l-am lăsat pe 2 deoparte. Perfect. Și pe noi nouă ne cerea să zicem că f de 1 minus x mai mare egal decât f de 1 plus x pentru orice x aparține de la 0 la 1. Ok. Deci noi știm că funcția este descrescătoare pentru x aparține de la 0 la 2. Înseamnă că funcția este strict descrescătoare pentru... Hai să scriem descrescătoare simplu pentru că ne trebuie și egalul ăla. Deci o să scriem descrescătoare pentru x aparține de la 0 și cred că era 1 închis. Fără 1. Deci 1. Ok. Deci e strict descrescătoare, înseamnă că f de 0, care nu există, ar fi cel mai mare. Sau fix următorul după f de 0 e cel mai mare. Și cu cât ne apropiem de 1 se tot micșorează valoarea lui f. Ok, bun. Și acum să scriem că 1 minus x 1 minus x este mai mic egal decât 1 plus x. Pentru orice x aparține de 0, 1. Deci, oricât ar fi x-ul din intervalul ăsta, f de, numerele astea sunt mai mic sau egal, exact în ordinea asta, 1 minus x mai mic egal ca 1 plus x. Iar a egal pentru x egal cu 0, de exemplu, 1 minus 0 e egal cu 1 plus 0. Dar nu l-avem și pe 0, deci putem să zic că fără egal
Ok, și pentru că pentru orice x aparține de la 0, 1, 1 minus x e mai mare egal decât 1 plus x, înseamnă că funcția, deci din astea două, rezultă că f de 1 minus x e mai mare egal decât f de 1 plus x. Adică q e d. Ca la numerele negative. Cum vă încurcați mult în clasa 6, de exemplu, când nu știați care e mai mare, minus 3 sau minus 6. Și minus 3 e mai mare, chiar dacă bulversează faptul că 3 e mai mic ca 6. Deci minus 3 e mai mare ca minus 6, exact așa e și la funcțiile descrescătoare. Dacă 1 minus x a fost mai mic egal decât 1 plus x, atunci funcția de prima e mai mare egal decât funcția de a doua. Și chiar asta trebuia să demonstrăm, deci am scris Q e D. Am ajuns în sfârșit la exercițiul 2 de la subiectul 3, ultimul exercițiu, cu analiza matematică de clasa 12 și o să scriem funcția, pentru că ne zice că se consideră funcția definită pe R, cu valori în R, iar f de x este egal cu 3x la doua plus 4x plus 2. La A ne zice să arătăm că integrala de la 0 la 2 din f de x minus 4x de x este egal cu 12. Integrala de la 0 la 2 din f de x minus 4x de x. Ok, și o să înlocuim f de x-ul cu cât ne-a dat ei. Integrala de la 0 la 2 din 3x la 2 plus 4x plus 2 și să nu uităm de minus 4x-ul ăla de la final care nu e în funcție. Minus 4x de x. Minus 4x cu 4x se simplifică și o să avem integrala de la 0 la 2 din 3x la 2 plus 2 de x. Pentru că avem adunare putem despărți integrala asta în două și o să avem integrala de la 0 la 2 din 3x la 2 plus integrala de la 0 la 2 din 2 de x. Nu prea avem voie să scriem 2 de x, 2 trebuie adus în față, constantele tot timpul se duc în față. Și așa că asta o să fac la pasul următor, ducem constanta în față, în ambele cazuri. Și o să avem 3 integrala din 0 la 2 din x la a doua de x. Deci trebuie să scriu de x, să nu uităm că altfel nu ni se punctează exercițiul ăsta deloc. Plus integrala de la 0 la 2 integrala de la 0 la 2 din dx. Și acum folosim formulele pe care le-am învățat la integrală. Și o să fie 3 pe lângă x la 2 plus 1 supra 2 plus 1 plus 2. Asta e tot de la 0 la 2. 0 la 2 plus 2 ori x la 0 plus 1 supra 0 plus 1, totul de la 0 la 2. Și o să avem 3 ori x la 3 pe 3, de la 0 la 2, plus 2 ori x la 1 pe 1, adică x de la 0 la 2. Și o să avem mai departe că este egal cu 3 pe lângă. În locul x îl punem pe 2, deci 2 la 3 pe 3, minus, după aia îl punem pe 0. 0 la 3 pe 3, plus 2 pe lângă, în locul x o dă prima oară pe 2, scădere 0. 2 minus 0. Și o să avem 3 pe lângă, 2 la 3, 8 pe 3 și minus 0 la 3, 0 și 0 pe 3 e 0, deci minus 0 plus 2 minus 0 e 0, deci 2 ori 2 e 4 și o să fie egal cu 3 ori 8 pe 3 plus 4, 3 cu 3 se simplifică și 8 plus 4 este 12. Și exact asta trebuia să obținem la A, 12. Deci putem scrie din nou Q, E, D. Ok. Pentru B avem tot o integrală de calculat, de data asta de la 0 la 1 din f de x minus 3x la 2 minus 2 ori e de x și să arătăm că este egal cu 4. Din nou pe e de x o să-l înlocuim cu ce ne-a dat 9. Scriu egal mai departe și pun egal aici. Și ne-a dat 9 în locul f de x, 3x la 2 plus 4x plus 2 și după aceea să nu uităm de minus 3x la 2 minus 2, după aia tot ori e de x de x. Și o să fie egal cu, simplificăm ceea ce putem, minus 3x la 2 cu 3x la 2 și 2 cu minus 2. Și o să avem integrală de la 0 la 1, în paranteză ne-a rămas doar 4x și pe lângă ne-a mai rămas e de la x și de x. Scoatem constanta în față și o să avem 4 integrală de la 0 la 1 din x ori e de x de x.
Acum vom folosi formula integralei prin părți și o să alegem un f de x să fie x-ul, pentru că e de x-ul, dacă îl derivăm, devine tot e de x și nu mă ajută deloc. Și dacă, deci trebuie să, prima oară, pentru integrala prin părți avem nevoie de două funcții, f de x și g prim de x. Să le alegem. F de x, vedem cine e și calculăm f derivat, și g de x, vedem cine îi și calculăm g de x simplu. Dar atunci când integrăm, x-ul tot timpul crește dacă vrem. Dacă alegem, de exemplu, g derivat de x egal cu x, atunci când integrăm, x-ul ăsta o să crească, o să fie x la 2 pe 2 și nu ne ajută, noi trebuie să scăpăm de el. Așa că nu pot să aleg f de x egal cu e la x și g derivat de x egal cu x, pentru că nu îmi convine. Și o să aleg f de x egal cu x, pentru că așa f derivat de x este egal cu 1, iar g derivat de x să fie e de x. Și atunci când integrez, e de x rămâne tot la fel. Deci îmi convine. Deci g de x o să fie e de x. Și acum, hai să notăm asta cu i. Hai să notăm 4 ori i, să lăsăm și constanta în față ca să nu mă încurce. 4 ori i. Din astea două rezultă că i este egal cu g de x ori f de x, deci ex ori e de x, x ori e de x, minus integrală. Mă rog, astea îs de la 0 la 1, exact cât era funcția, 0 la 1, minus integrală de la 0 la 1 din g de x, f derivat de x. Adică 1 ori e de x de x, care îi egal cu, când o să înlocuim cu 0, ne dă i 0 ori ceva, deci ăla nu mai trebuie să-l scriem și ne înlocuim doar cu 1 și 1 ori e la 1 și minus 0 ori e la 0 nu mai are rost, că 0 ori orice număr e 0. Ok, minus integrală de la 0 la 1 din e de x de x. Și 1 ori e la 1 îi e, minus integrală de e la x, e chiar e la x și de la 0 la 1. Și o să fie egal cu e minus e la 1 minus e la 0. Și calculăm și o să fie e minus e la 1 e și e la 0, deci e minus. Și e la 0 este 1 și o să avem, după ce desfacem paranteza, e minus e plus 1. E minus e se duce și integrala o să fie 1. Așa că dacă 4 i era 1, 4 ori o să fie 4. Așa că o să scriem că integrala de la 0 la 1 din f de x minus 3x la 2 minus 2 ori e de x de x este egal cu 4 ori i, care e egal cu 4 ori 1, care îi egal cu 4. Și chiar asta trebuia să demonstrăm, 4, deci putem scrie și de data aceasta q, e, d. La subpunctul C ne zice să determinăm a care aparține intervalului 0 plus infinit, pentru care integrală de la minus 1 la 0 din a ori f derivat de x ori f de x totul la a minus 1 de x este egal cu 63. La prima vedere, integrala asta pare foarte grea, dar ce e înăuntru ei este chiar f de x totul la a derivat. Păi, dacă am calculat asta, derivat ar fi, după formula compusă u la a, totul derivat, e egal cu a ori u la a minus 1 ori u derivat. Același lucru și pentru f de x. O să avem a în față ori f de x totul la a minus 1 ori f derivat de x. Adică exact ce avem noi acolo sus, numai că în altă ordine. F de x totul la a minus 1 e pe poziția 2 și aici integrala noastră e pe poziția 3. E același lucru.
Asta înseamnă că integrala noastră de sus, minus 1 la 0 din a, integrala de la minus 1 la 0 din a ori f derivat de x ori f de x, totul la a minus 1 de x, este egal de fapt cu integrală de la minus 1 la 0 din f de x, totul la a, derivat. Totul derivat. Ok, nu trebuia chiar atâtea paranteze, dar e totul derivat. No, bun. Și noi știm că o derivată a lui f, deci f derivat de x, ar fi f de x. O derivată a lui f, e f mare. Înseamnă că dacă integrăm, rezulta că f de x egal cu integrala din f de x de x. Asta înseamnă că prin integrare derivata ajunge chiar la forma inițială. Deci cum am integrat, ajunge la forma inițială, adică fără derivată. F de x, totul la a, nederivat acum pentru că integrala cu derivatul se simplifică și totul de la minus 1 la 0, adică nu se simplifică, adică tot același lucru ne dă cu funcția normală, inițială. Ok, și acum ne zicea că în același timp funcția asta e egală și cu 63, deci rezultă că f de x, totul la a, de la minus 1 la 0 egal cu 63 și acum înlocuim prima oară cu 0 și după aia cu 1 și o să avem f de 0 totul la a minus f de minus 1 totul la a egal cu 63. Și acum înlocuim, funcția noastră era, să o scriu aici, 3x la a doua plus 4x plus 2. Ok? Asta era funcția noastră, ca să nu mai tot mă duc sus, deci asta e f de x. Și acum înlocuim pentru a afla pe f de 0, trebuie să înlocuim pe x cu 0. F de 0 totul la a o să fie 3 ori 0, 0 plus 4 ori 0, 0, deci 2. 2 la a, pentru că nu uităm de putere, minus f la minus 1 o să fie 3, 3 ori minus 1 la 2, minus 1 la 2, 1 și ori 3 rămâne 3, minus 4 plus 2, totul la a, egal cu 63, de unde rezultă că 2a minus 3 minus 4 îi minus 1 și plus 2 e 1, deci 1 la a egal cu 63, să pun rezultă, 1 la a e chiar 1 și o să avem 2 la a egal cu 63 plus 1, pentru că pe 1 simplu am adus pe partea cealaltă cu plus, deci 2 la a egal cu 64, de unde a este logaritm în bază 2 din 64, care este egal cu 6. 6. Pentru că 2 la a 6 este 64 și l-am aflat pe a, care aparține intervalului 0 plus infinit. Și cam ăsta era exercițiul 2, ce ăsta destul de greuț, nu neapărat greuț, dar pentru profilul tehnologic ce ăsta putea pune probleme, în rest a fost foarte ok. Mulțumesc mult pentru vizionare!